Salutare! Cel mai longeviv nume din industria auto coreeană este SsangYong Corando, Korea Can Do, iar acum cu banii de la KG Group, când se va rebrandui în KG Mobility, să vezi acum produse de la SsangYong, să vezi acum Corando nou 2023-2024 și pentru prima dată avem o surpriză, vedeți accentelele albastre de pe acolo? Ei bine, ascund o surpriză. Probabil deja știți despre ce surpriză este vorba. Korea Can Do. SsangYong Corando Emotion pe mașini cu Luci Popa. Nu uitați de cele două giveaway-uri pe care le avem cu două mașini. Pentru primul trebuie să fiți doar abonați și pentru al doilea să urmați în descriere acele instrucțiuni. Cumpărați o piesă de la Piese Auto. Moreni, prietenii noștri. Nu mai lungim. Din Coreea în Egea, în Marea Neagră, mașini cu Luci Popa începe. Nu toată lumea poate sau nu toată lumea vrea să-și cumpere o mașină nouă. Dar dacă vrei să-ți cumperi o mașină second hand, măcar să nu-ți iei țeapă. Multe mașini de pe piață sunt cu kilometri dați înapoi, sunt lovite, sunt de America, sunt inundate, au fost taxi sau pur și simplu s-au ascultat manele în ele. Dacă nu ai unde să verifici mașina, încearcă raportul Car Vertical. El îți poate da date despre istoricul mașinii. Recent, cei de la Car Vertical și-au actualizat baza de date și majoritatea creatorilor de conținut din domeniul auto lucrează cu Car Vertical. Nu uitați că aveți 20% reducere în linkul din descriere. Baftă și hai să ne întoarcem la clipul nostru. Și da, Corando chiar vine de la Korea Can Do din 1983, ceea ce înseamnă că anul acesta împlinește 40 de ani. Bravo! Sunt curios peste cât timp vom vedea un KG Mobility Corando. Oricum, nu contează. E-Motion știți deja ce înseamnă. E-Motion înseamnă că este versiunea electrică. Avem versiune Corando pe benzină, avem versiune Corando diesel, care nu cred că se mai vinde la noi, dar a existat și cred că mai există pe alte piețe. 1.6 benzină, 1.6 diesel și acum avem 1.6 electric. Glumesc, n-are 1.6, că n-are cilindre, dar de la asta vine E-Motion. Prețurile pleacă de la 38.250 de euro cu TVA inclus, fără rabla, adică 26.650 cu rabla, ceea ce nu este deloc un preț rău pentru o mașină care vine mai mult decât dotată. Noi avem versiunea de top acum, care costă câteva mii de euro în plus, sincer am uitat, cred că e 41.000 fără TVA, 41.000 cu TVA fără rabla prețul. Da. Corando este un SUV compact, de dimensiuni compacte și ce am observat eu este cel mai boxy SUV electric pe care ți-l poți cumpăra acum. Toate au forma asta aerodinamică, nu știu ce, formă de pește leșinat, formă de picătură de apă, formă de... era să zic eu ceva. Pe când asta chiar arată SUV. Corando chiar este un SUV de-a binelea. Ei, asta nu înseamnă că mașina nu a primit îmbunătățiri aerodinamice, pentru că a primit. Și mașina chiar este destul de eficientă. Consumul pe care eu l-am acum este de 13,5 kWh de kilometri, care e mai mare decât cel cu care am venit, pentru că mașina stă de câteva ore pornită, pentru că am mai filmat-o și pentru alte medii, alte platforme. Deci 13 cu 13, 26, cu 13, 39, 300 de kilometri și cu încă 13 vine 52. Vine 400 de kilometri și mai avem încă 4 kWh care ne-au rămas la baterie în capacitate brută. Deci vreo 400 și un pic de kilometri am scos eu. Ei zic 350. Coreenii nu știu ce naiba fac și ei, și Hyundai, Kia și SsangYong. Fac niște mașini electrice foarte eficiente. Dar mai multe despre asta când o să intrăm în detaliu. Începem ca de obicei cu luminile. Avem fază lungă, fază scurtă, full LED cu reflector, lumini de zi cu LED, semnalizări cu LED și proiectoare de ceață cu LED din 3 bucăți. Foarte interesante din punct de vedere estetic. Avem și inserțiile astea albastre pe versiunea E-Motion. Farurile bat bine. Există o mică zonă, o mică dungă așa de penumbră între fază scurtă și fază lungă care delimitează cele două faze, dar per total lumina e multă și este din abundență și luminează bine. N-am avut absolut nicio problemă cu farurile lui Corando. Prietena oricărui narcisist, oglinda, are și ea semnalizare cu LED. Bailando Corando. Stopurile sunt
transparente la versiunea asta electrică, da? Cu toate că avem stopuri astea cu LED frumoase, cu efect 3D, cu ceaca-paca, deci oamenii chiar s-au chinuit să facă niște stopuri interesante. Cu toate că mașina este una de buget, nu găsești multe mașini electrice, indiferent de autonomie, care să fie sub 30.000 cu rablă, da? Dar bec la ceață, da? Și pe partea asta avem la fel, evident că avem la fel. Ce vreau eu să spun este că semnalizările sunt puse în afară și destul de jos, cum găsim la multe modele coreene. Alt detaliu interesant, la multe mașini, atunci când deschizi haionul mai mult sau mai puțin electric, aceste stopuri se sting. E bine, la Corando nu se sting. Și atunci poți să vezi din avion stopurile acestui SUV compact. Era să zic mai mult sau mai puțin electric, da, e full electric. Da. Și bagajul meu că trebuie să plec. Hai că nu-l arunc. Având forma asta de SUV pătrățos, de Duster ceva mai scump, de Duster mai premium, Corando s-a vândut bine. Îl ajută și garda la sol, sau cel puțin îl ajuta la varianta termică. Aici avem 17 cm sau 30 dacă vrei să parchezi peste o bordură. Nu vei zgâria bara aici dacă vrei să parchezi aproape de o bordură înaltă de București. Nu e rău. Asta îi dă, cu toate că avem o versiune cu tracțiune față, asta îi dă un unghi de atac de 19 grade, de degajare de 25 foarte bun și de rampă de 15. Da, Corando E-Motion nu este un off-roader. La versiunea electrică avem grila asta acoperită, dar uite ce desen frumos i-au băgat aici pe la grilă ca să pară ceva mai interesant și aceste puncte similare cu ce regăseam pe Renault Velsatis acum ceva timp. Dar mai sunt mașini care oferă astfel de chichițe de design. Oricum, e drăguță. Mașina chiar e drăguță, îmi place. Și hai să vedem vopseaua. Având un model care nu este premium, avem o vopsea un pic mai subțire, 0.10. Hai să vedem dacă și pe ușă e la fel sau doar avem o excepție pe capotă. 0.10. Deci 0.10 este tot. Inginerii din Pyeongtaang, unde e făcută mașina asta, au adaptat platforma Corando-ului termic la versiunea electrică, fără mild hybrid, full hybrid, plug-in hybrid, au trecut direct la electric. Așa se merge pe viitor. 17 inch jante, aceeași suspensie McPherson pe față, aceeași suspensie independentă pe spate, discuri 298 mm pe față, 284 mm pe spate și anvelope Nexen Roadian GTX SUV. Da. Sunt niște anvelope normale, nu sunt nici prea, nici foarte, sunt efectiv niște anvelope adecvate. Avem aici un scut pe care dacă vrei să-l freci, poți să-l freci de lucruri ceva mai joase, deci nu te duce prea mult în off-road și avem capitonaj aici pe la pasajul roții. Aici avem portul de încărcare, dar vom vorbi mai multe atunci când trecem la acest capitol. Pentru a reduce zgomotul de vânt și turbulențele, avem niște canale aici care direcționează aerul cumva în afara mașinii. Îmi pare rău că am dat peste microfon. Mi-a scos 62,3 decibel pe decibelmetru la 80 la oră pe traseul meu de test, adică undeva la nivel de Tucson sau Kia Sportage. Avem blind spot care merge foarte bine, în sensul că dacă ai ceva în unghiul mort, în momentul în care ai atins semnalizarea, faci vezi că e ceva acolo, vezi că e ceva acolo. Știi? Deci efectiv e vezi că e mașină, vezi că e mașină. Nu știu, n-am mai întâlnit așa de rapid. E pac! Știi? Dar chiar e foarte rapid. În rest, oglinda e mare, vizibilitate, whatever. Da? Continuăm cu cheia. Este tip briceag. Da? Ce mă? Craiova. Cheie tip Craiova, așa. Cheie tip briceag, cheie tip Craiova, cum zice și Harry Potter. Avem keyless la buton. Se rabatează și oglinzile. Și mașina face niște zgomote drăguțe. Ia fiți atenți aici. Când o închizi. Mai face o chestie. Ea se încuie. Dacă eu o descui și nu deschid ușa, ea se încuie după un timp. Și scoate sunetul ăsta după aia când apeși pe buton ca să o deschizi. Deci e foarte interesant. Este singura mașină care cântă când o încui. Și mai e un detaliu interesant. În momentul în care o pui la încărcat, știi, o pui la încărcat, aștepți acolo, la un moment dat auzi din mașină. The vehicle is charging! Era ceva, the vehicle is charging! The change, vorba lui micuțul, știi? The vehicle is charging! Mamă, se încarcă, ești nebun la cap. Uite, vezi? S-a închis singură și acum ia. Deci jur că asta ar vrea să fie alarma mea de dimineață, când mă trezesc la 7 dimineața până alarma să fie. Să mă simt ca pe o insulă pustie, pe plajă, frumos. Of, vise, taică, vise. Ok,
Hai să continuăm. Cu ce să continuăm? Se închid geamurile din cheie. Prima dată nu. Mai apeși o dată? Nu. Hai. Ușa! Nelu Ciocănelu. Moale. Moale, ce tare. Aici azi evident că nu o să dăm că e pianul black. Moale, moale, tare, tare. Buzunare încăpătoare. Încape sticla de 2 litri. Comenzi pentru geamuri și oglinzi. Și aici avem mânerul. Și evident încuietoarea. Și acum există două chestii. 1. Tu poți să selectezi de aici, din tabloul de bord, dacă ea să se încuie atunci când o treci în drive sau atunci când merge. Dar poți să selectezi și e foarte, adică recomand chestia asta, să se descuie atunci când treci în parc. Pentru că altfel ea se descuie doar dacă apeși tu pe buton sau dacă deschizi tu ușa șoferului, se descuie restul mașinii. Ceea ce înseamnă că dacă vii și tu te duci, e o gagică și la final când trebuie să o duci acasă, ea vrea să plece, mașina e în parc și nu se deschide, înțelegi, se sperie. Pe aia crede că vrei să-i faci lucruri nasoale și sună la poliție și te bagă poliția pentru sechestrare de persoane. Așa că du-te aici, în tabloul de bord și selectează ca mașina să se descuie când ești în parc. Dacă ești însurat, las-o așa. Mașina asta bipăie. Dacă aveți un SsangYong, țineți minte că bipăie. Dar ușa acoperă pragurile. Da, e mașina pornită acum ca să poți să facă chestia cu geamurile, da? Ușile acoperă pragurile, ceea ce e bine, că nu te mai murdărești când intri în mașină. Avem auto în față, impuls în față, nu avem în spate. Avem protecție, dar dacă vrem să facem același lucru în spate, nu avem impuls și nu avem nici protecție din asta. Oricum, măcar avem loc cu cheia normală fizică a mașinii, dar un avantaj în a avea keyless entry, keyless start și cheie tip briceag este că nu mai trebuie să scos cheia fizică, să stai, să scoți, să o pierzi. Nu, e deja aici. Îmi place sistemul ăsta foarte bine. Și mai e un avantaj, atunci când te mănâncă în ureche, poți să te scarpi din ureche, în nas sau la dinți acolo dacă n-ai scobitoare. În spate, tare, moale, moale, tare, tare, piano black, încuietoare și buzunare destul de încăpătoare pentru spate. Chiar sunt ok pentru clasa asta. Și surpriza surprizelor, avem banchetă încălzită în spate. Vă dați seama că dacă avem banchetă încălzită în spate, în față avem și noi ventilation. Bun, hai să vedem spatele rapid de tot. Avem două bare longitudinale, antena de tip șurub, așa cum place mie să-i zic, eleronul cu al treilea stop de frână, ștergătorul care nu are dezaburire special pentru ștergător. La Corando normal scrie Corando aici, la Corando electric scrie Corando aici. Asta dacă nu știi vreodată în spatele cărei versiuni ești, oricum nu vezi țeava. Aici avem un pseudodifuzor pentru aerodinamică, mașina pe lângă grilă, mai primit mici, foarte subtile detalii aerodinamice care să îi îmbunătățească acel coeficient aerodinamic care este inamicul cel mai mare al mașinilor electrice. Asta și clima. Dar despre asta o să vorbim un pic mai târziu. Deci, ce părere aveți despre Corando electric din punctul acesta de vedere? Am uitat să zic un lucru, că avem și lumini de curtoazie. Au ajuns și luminile astea de curtoazie. Acum 15 ani erau numai pe merțane. Acum au ajuns pe orice mașinuță, mai mult sau mai puțin de buget. Ai fost la mall, vii încărcat de bagaje, mașina te recunoaște. Te-a recunoscut mașina, tu chiar dacă nu o deschizi, vii aici în spatele mașinii, 3, 4, 5 și acum ar trebui să se deschidă portbagajul. Aceasta este funcția de Smart Tailgate dacă ai haionul acționabil electric. Acum, ce se întâmplă? Poți să activezi haionul electric, poți să nu activezi haionul electric, să fie doar manual. Poți să ai Smart Tailgate, să te recunoască cu cheia, atenție la spălătorie. Da, să nu ți se deschidă. Mi s-a întâmplat mie la un Rexton acum vreo 2 ani. Chestia asta să mi se deschidă haionul. Deci poți să activezi, poți să dezactivezi Smart Tailgate-ul. Mai mult există chiar și o funcție prin care poți să programezi de câte ori să apeși pe butonul ăsta de pe cheie. Deci el scrie hold aici. Dacă tu te duci în meniu și zici că vrei să apeși de 2 ori ca să descuie, poți să faci chestia asta. Niște setări foarte utile la haion, la SsangYong Corando. Și vă mai dau un exemplu. Apeși pe butonul ăsta, are 2 săgeți, ceea ce înseamnă că odată îl deschizi și odată îl închizi. Dar surpriza cea mai mare vine de aici, pentru că și butonul ăsta are aceleași 2 funcții. Chiar dacă în mod normal ar trebui să fie doar pentru descuiere. Partea bună la SsangYong Corando este că au păstrat volumul portbagajului și spațiul interior de la versiunea termică. Au reușit cumva să facă chestia asta și nici nu stai cu genunchii la urechi, cum se întâmplă la alte mașini electrice. Like, share, subscribe pentru coreeni.
după ce dai copertina asta jos, atenție să nu-i dai drumul, pentru că, după cum voi demonstra eu acum, nu încercați asta acasă, vedeți? Și o trage destul de repede. Dar trebuie să o iei frumos și să o pui așa. Bun. Avem 551 de litri, da? Asta e volumul portbagajului. Stai. Dar fără podea falsă, 420 de litri. Avem o podea falsă, 60 de kg maximum, da? Avem a doua podea falsă. Ia uite scaiul ăsta, știți scaiul de ea. Ha, ce chestie. Scaiul ăsta nu trebuie să fie acolo, trebuie să fie în spate. Da? A doua podea falsă, 120 de kg. Și acum avem 60 cu 60, 120 în total. Cablurile de încărcare le avem aici, un spațiu de depozitare și, surpriză, aici niște antifonare, dar nu te aștepta să aibă roate de rezervă, pentru că evident nu are. Avem mai multă antifonare în Ssangyong Corando Emotion decât într-un Ssangyong Corando normal. Hai să pun podeaua asta la loc. Apropo, podelele pot fi puse foarte frumos aici, pe post de, și așa o să le las, pe post de despărțitoare, da? Sau pot avea ele fiecare câte un loc, da? Deci, asta e partea mișto, că au loc fie acolo amândouă ca să fie depozitate, fie aici, pe post de despărțitor. Și dacă vrei să pui coviltirul ăsta undeva, ai două astea pe care scrie up, le ridici, scoți coviltirul, bagi aici și astea te descurci, le lași tu acasă. Uite sigla Ssangyong de Coreea. Vezi că noi avem sigla de Ssangyong de Europa. Da, și aici la fel. LH, RH. Deci, left hand, ca să știi pe ce parte sunt. Și așa. Toate bune și frumoase. Dar, ia uite ceva mișto. La Corando pot până și eu să rabatez bancheta din spate. Hai, vină încoa. Și avem podea plană. Mă rog, am fi avut podea plană dacă nu aș fi luat eu podeaua falsă și aș fi pus-o așa. Ar fi fost podea plană de încărcare și ca să nu-ți prinzi centura atunci când o ridici înapoi, ai nu unul, ci două locuri unde poți să spui centura ca să nu fie prinsă de banchetă. Și avem banchetă cu nu una, ci două poziții ca să stai ceva mai odihnit pe spate. Ori tu, ori copiii. Și acum dimensiunile, pe scurt, aceleași dimensiuni precum un Corando normal. 4 metri 400 și ceva lungime, deci e un SUV compact în toată regula. 1,87 lățime, 1,63 și jumătate, adică aproape 1,64 ca mine așa, înaltă, ampatament 2 metri 67 și o greutate de 1840 de kg la gol, 485 de kg sarcina utilă și poate să tracteze până la 1500 de kg cu frână. Fără frână, remorcă fără frână, atunci doar 500 de kg. Și chiar dacă în față e motorul ăsta nou electric, toate subansamblele, diametrul de bracaj a rămas același, 10,7 metri, ceea ce pentru o mașină din clasa asta este o valoare bună. Bună, poți să întorci Corando unde vrei, aproape. Cu toate că avem o electrică, da, avem antifonare. Am observat că multe electrice au antifonare. Oricum, la electrice, dacă n-ai vibrația de motor, nu auzi zgomotul motorului, atunci ai auzi alte zgomote și ai nevoie de mai multă antifonare. Și la Ssangyong Corando, după cum am spus mai devreme, ai mai multă antifonare decât la un Corando normal. Și cheder frumos. Aici nu avem amortizoare și capota e destul de grea, dar aia e. Ce mă surprinde pe mine este că avem dita mai căpăcelul ăsta care se prinde cu șuruburi ca să te ascundă de tot ce înseamnă arhitectura asta pe 400 de volți a sistemului electric. Măcar au făcut capacul ăsta de unde poți ajunge la bornele de la baterie, la bateria de 12 volți, pentru că da, și mașinile electrice rămân fără baterie. Motorul electric, evident, care este montat aici, angrenează doar roțile față. Nu avem o versiune dual motor ca să avem tracțiune integrală pe Corando Emotion. Acesta dezvoltă 190 de cai putere și 360 Nm, suficient ca mașina să se ducă până la 109,4 secunde și să se întoarcă cu 156 de km la oră viteză maximă dacă este cazul. Aici, jos, se află bateria litiu-polimer a mașinii, 61,5 kWh brut, 55,3 kWh sau 2 sau 3, cred că 3. Net, nici nu mai contează, 0,1, nici nu mai contează. Capacitate netă. Asta îi permite mașinii să aibă o autonomie de 339 și 346 km
VLTP sau 499 City. Asta cu City e un pic exagerată. Mereu la electrice asta cu City e exagerată. Nici eu nu pot să scot atâta, oricât de mult aș încerca. Așa sunt testele VLTP, sunt un pic exagerate. Însă testele astea VLTP sunt un pic mătrășite, în sensul că odată producătorii, că nu ei, VLTP-ul îți emite o autonomie, dar îți emite și un consum mediu. Dacă le pui cap la cap, ele nu bat, adică autonomia e 339 cu 346 între pe acolo, dar la consumul de 16,8 cât zic ei, atunci autonomia ar veni 329. E mare diferență, dar la alte electrice diferența este mare, până la 100 de kilometri. Acum, eu am mers cu mașina asta cam cum aș merge eu dacă ar fi a mea. Și am scos 13. Am scos 12,3 în oraș și am mai mers până afară și am dus-o la 13. Consum efectiv mediu 13, v-am spus, eu aș depăși 400 de km cu asta. Așa cum am depășit autonomia cu Ioniq electric, cu Kia Eniro și cu Kona electric și cu Kia Soul și așa mai departe. Nu știu ce se întâmplă la coreeni, dar mașinile lor sunt mai eficiente decât VLTP, cel puțin în mâinile mele. Și eu vă garantez că nimeni nu o să mai scoată consumul ăsta cu mașina asta. Da? N-are nimeni răbdarea sau interesul să facă chestia asta. Mai ales că sunt unii care efectiv vor să dea cu electricele de pământ. Da? Nu zic că cum am mers eu e bine, că omul normal de rând nu vrea să urce în mașină, se duce la serviciu, se întoarcă, nu zic, cu regenerare, cu anticipare de trafic, cu piciorul pe pedală pus într-o formă nu știu de care, ca să fie mașina mai eficientă. Mă rog, apropo de eficiență și de autonomie, nu ar trebui, am făcut eu un calcul, deci dacă eu scot cât am scos acum, iarna, n-ar trebui sub nicio formă ca mașina să scoată sub 230-240 de kilometri. Iarna. Sub nicio formă, cu căldura dată la maxim, cu nu știu ce. Și partea mișto este că avem pompă de căldură în standard, boss. În standard. E 1000 de euro la Volkswagen. E 1000 de euro la Volkswagen. Aici e în standard. Pe mașină de 26.600 cu rablă. Și acum ajungem la încărcare. Portul de încărcare nu poate fi deschis dacă mașina nu este descuiată. După aceea el poate fi deschis. Și avem așa, încărcare lentă AC la 6,6 kW. Aici mi-ar fi plăcut să fie o valoare măcar de 11. Încărcarea rapidă totuși este la 100 de kW. E decent. Noi n-am ajuns încă să avem, majoritatea stațiilor la noi au 50, adică mașina asta e future-proof Romania o perioadă destul de măricică. Ea se încarcă de la 20 la 80 în 300 de minute, de la 10 la 80 în 36 de minute, deci e pe undeva pe acolo. Aceștia sunt timpii de încărcare. Există mașini cu încărcare mai rapidă, există mașini cu încărcare mai lentă. Deja dacă treci de 100 de kW, nu prea mai simți nevoia asta de mai mult. Bine, e frumos să te duci cu Taycanul în Germania la o stație de 350 să încarci cu 270. E frumos să iei Tesla Plaid-ul ăla de la am luat eu, să te duci la Supercharger să încarci cu 252 de kW. Am uitat să zic că această baterie este tot de origine coreeană, precum și mașina de la LG Chem, unul dintre cei mai mari producători de baterii, ca al doilea după CATL. 5 stele la testele de Euro NCAP. 5 stele la testele Euro NCAP, are orice Corando, chiar și Emotion. Mai mult, Emotion vine cu, ia uite-l, airbag pentru genunchi și airbag central, ca să nu dai cap în cap cu nevasta atunci când faceți accident lateral, Doamne ferește. Aici, în stânga volanului, avem câteva butoane interesante, luminozitate, lane keep assist, blind spot, hill descent control, portbagaj, SP off și înălțimea farurilor. Panoul de siguranță este și el aici. Din punct de vedere ergonomic, nimic de reproșat aici. Scaunele sunt puțin ferme la prima vedere, dar sunt ergonomice. Mie îmi plac, n-am obosit în ele niciodată. Îmi place că au șezutul scurt, ca să încapă și picioarele mele, să nu îmi dea în genunchi. Reglaj electric, nu avem memorie ce drept în banii ăștia, încălzite, ventilate. Sunt niște scaune decente. La versiunea asta electrică avem și cusături albastre, dar și punctele astea, perforațiile, au un pic de albastru în ele, ca să-ți arate că avem versiunea electrică tot cu albastru. Avem și aceste accente de pe volan și de pe bord, dar acum ne concentrăm pe volan. Toate butoanele sunt super ergonomice, volanul este subțire. Hai să vedem dacă
e mai mare decât media din industrie, s-ar putea să fie mai mare de 37, 38, un pic mai mare decât media din industrie. La padele ajungi foarte ușor, padele pentru regenerare și comenzile aici sunt ușor de folosit pentru că vezi tot timpul ai în câmpul vizual comenzile. La alte mașini nu ai în câmpul vizual aceste comenzi. Volanul se reglează manual și are suficient reglaj, cel puțin pentru mine. Acum, pentru voi o fi altfel, dar mie nu-mi creează probleme. Materiale, moi aici pe tabloul de bord. Am observat că există în Marea Britanie niște versiuni care au bordul albastru. Mi se pare foarte funky așa. După aia tare, piano black aici, nu atingeți că e piano black. Apoi aici tare, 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 tare și evident cotierai moale. Dar uite, Corando o fi el un model de buget, dar nu se mișcă, uite, nu se mișcă, n-ai bine de consolă, dacă vrei să tragi de ea, nu se mișcă. Zic că e destul de bine făcută. Asamblarea la SsangYong n-a fost niciodată o problemă. Pe modelele superioare, cum ar fi Musso, Grand sau Rexton, materialele sunt bune, chiar aproape de premium, însă pe modelele astea mai jos în gamă, fiind modele de buget, asta termică se bate cu Duster la preț, la aceeași putere, la putere echivalentă. E ok, e decent. Nu m-ar deranja să am materialele astea pe mașina mea. Spații de depozitare. Hai să vedem dacă avem de ce să ne plângem. Opa, avem pentru ochelari. Avem un wireless charger aici și avem două suporturi de pahare aici și un loc mic pentru o ruletă sau un telefon mai mic aici. Totodată, în cotieră, încap multe lucruri și în torpedou încap mai multe lucruri. El e adânc, dar nu e foarte înalt. Și mai avem câteva sloturi aici. E iluminat, e amortizat, dar nu este capitonat în banii aceștia. Buzunarele ați văzut, încape o sticlă de 2 litri. În ele mai au și decupaje, sunt decente buzunarele, le-ați văzut ceva mai devreme. E o mașină normală la capitolul spații de depozitare, nici prea, nici foarte. Ergonomie. Oglinzi, geamuri, câteva scurtături, manetele ok, tot ce înseamnă volan, inclusiv volan încălzit, că avem volan încălzit pe mașina asta, da? Se află aici la îndemână. Apeși pe buton, bă, și butonul e mare, mă, adică niciodată nu vei avea problema să apeși pe ceva ce nu vrei și click-ul e destul de satisfăcător. O să trecem la sistemul de infotainment, climatizarea automată pe 2 zone cu comenzi fizice ușor de manevrat, scaune încălzite, scaune ventilate, buci calde, buci reci, butonul de start este aici și un USB. Aici mi-ar fi plăcut mai mult. Mașina asta are un singur USB, dar 2 prize de 12V. Puteau să pună mai multe prize de 12V și ai încă 2 USB-uri la fiecare, deci 5 ar fi în total, că mai avea o priză de 12V în spate și una în portbagaj, 3 prize de 12V. Îți iei 3 Roidme-uri din alea, dai 90 de lei pe bucată și mai ai încă 6 USB-uri fast charger. Ăsta nu e fast charger, USB-ul ăsta nu e fast charger, am încărcat eu ceva la el și nu e. Dar pentru cine dorește, mai avem și wireless charger. Avem aici senzor de parcare, modul de rulare eco, normal și sport. Aici avem programarea încărcării. Dacă tu, spre exemplu, ajungi acasă la ora 5 seara și noaptea ai curent mai ieftin, poți să-i dai tu să programeze când e curentul mai ieftin, care e foarte mișto. Aici e oprirea încărcării și schimbătorul de viteze, selectorul transmisiei, cum vreți să-i spuneți, este preluat de la SsangYong Rexton. Da, e mare, e pătrățos și se manevrează destul de ok. Frână de parcare electrică, auto hold, ai cam toate funcțiile de care avea nevoie. Mai puțin un USB în plus, dar unul dacă era în plus și eram mulțumit. Parasolarele. Credeam că nu se extind, dar aparent asta se extinde. Bine, SsangYong, nu avem lumină la para. Uite ce chestie, se dezactivează lumina. Aha. Foarte tare. Și am văzut primul sticker KG Mobility pe parbriz aici. Scrie OK. Oglinda este electrocromă, toți senzorii sunt aici sus. Lumina. Da, avem LED înăuntru. Plafonul nu e negru, dacă îi pasă, și butonul de SOS dacă ai vreodată o urgență. Deci pe partea de ergonomie stă bine. Îmi place foarte mult volanul ăsta subțire cu decupaje și padelele apropiate. Clicul ăsta satisfăcător. O să vorbim despre regenerare, că avem un pic mai târziu la condus. Tabloul de bord este diferit la e-motion față de Corando electric, dar tot este funky așa. Ăsta este designul normal. Dacă vrei să umbli prin meniu, vezi așa, Energy Flow
tire pressure, trip A, trip B, consumul, atenție, consumul se resetează de fiecare dată când pornești mașina, cu excepția cazului în care tu intri în meniu și găsești meniul acela unde poți să dezactivezi funcția aia stupidă și îl resetezi doar atunci când vrei tu. Poate să fie să-l resetezi când pornești mașina, după ce încarci sau manual. Eu l-am lăsat pe manual. Apoi, încă un tablou de bord destul de interesant cu informația acolo în stânga, e destul de frumos. Asta dacă vrei să pui accentul pe partea asta de power și charge atunci când mergi cu mașina. Apoi, același meniu, dar cu ceva sisteme de asistență, mă refer la primul, consum, și aici avem meniul de mirroring. De fapt, e ciudat, pentru că ori poți să pui navigația, ori poți să pui mirroring, să ai, știu că acum avem două navigații, dar uite, eu dacă fac chestia asta, dacă umblu în Apple CarPlay, știi? Efectiv pot să văd CarPlay-ul de acolo. Eu degeaba vă mai arăt CarPlay-ul pe sistemul de infotainment, pentru că totul merge de aici. Și dacă este să apară ceva, cum ar fi semnalizarea, îți apare peste, ceea ce e foarte mișto. Chestia asta lipsește de la SsangYong Torres și credeți-mă, mi-a lipsit mult. Să am CarPlay-ul aici în tabloul de bord pentru mine este dumnezeiesc. Doar anumite modele SsangYong au chestia asta, plus Audi TT și Audi R8. Mergem și la celălalt meniu, la ultimul, care are toate sistemele, toate setările mașinii, pentru că tu nu ai setări în sistemul de infotainment, toate sunt aici. Front safety, toate sistemele, da, efectiv, toate sistemele, da, inclusiv safety distance, attention warning, toate sistemele de asistență le găsești aici. Și ai și adaptive cruise level, să fie confort normal și dynamic, adică cât de mult să te bruscheze sistemul, pilotul automat. Mai găsești chestia asta și pe alte mașini. Hai să vedem. Avem back, front, rear safety aid, știi? Safety exit warning, ăsta îmi place pentru că îți spune dacă vine vreo mașină în blind spot și nu că nu te lasă, dar te anunță când să ieși. Parking safety aid, front obstacle warning auto on, da, să te anunțe dacă ai un obiect în față. Apoi dashboard settings and info. Aici vezi fuel economy reset, să fie off after recharging sau after ignition. Da, aici trebuie să fie off. Fuel economy, unit temperature, tire, whatever. Da, restul sunt normale. Check-up alert, sound, da, sunete de genul ăsta. Și undeva ar trebui să fie warning sound type, dar nu e aici, e la convenience aia. Virtual engine sound. Și mașina are două sunete, da? Ăsta e 2-ul, pe care l-auziți acum. Și ăsta e 1. Deci, efectiv, zici că una e biserică satanistă și una e biserică catolică. Ok. Hai să o punem în parc. Display settings, automatic switching, comfort, eco, adică să fie cu verde sau cu roșu sau cu albastru sau în funcție de modul de rulare. O să vă arăt și eu imediat chestia asta. Răspunde foarte rapid tabloul de bord. Back, vehicle settings, aici tot ce înseamnă uși, încuiere, descuiere, ce v-am povestit mai devreme, portbagaj, lumini, follow me home, coming home, leaving home, convenience, steering wheel, wiper mode, light mode, approach, whatever, chestii de genul ăsta, long term parking, toate setările mașinii le veți găsi aici. Deci acestea sunt setările mașinii și acum modurile de rulare. Avem normal, eco, comfort, sport și dacă ți-ai apăsat pe drive mode, ai Eco Plus, care sincer, acum am descoperit și-o pe el. Eu ca prostul am mers pe Eco în loc să merg pe Eco Plus și am scos consumul ăsta mare așa. Când puteam să merg pe Eco Plus să consum și mai mult autonomie de cât 450. Da, eu prost. Și în cazul în care schimbi modul de rulare pe celălalt meniu, atunci ai la fel. Eco normal și Sport și Eco Plus. Și acesta este sistemul de infotainment cu navigație, cu Apple CarPlay, cu Android Auto, cu Fir, cu moduri pentru audio, cu navigație, cu phone, cu setup, cu egalizator. Sistemul audio este decent, nu este nimic extraordinar, exact ca la majoritatea modelelor SsangYong sub Musso Grand și sub Rexton. Mai avem aici câteva scurtături, navigation, e-manual, EV settings, dacă vrei setările pentru modelul electric, vedeți, le găsiți aici. Chestii de încărcare, adică fix aceleași scurtături. Aici ai Turcia sau ceva. Modul de noapte al ecranului ăsta este, da, seamănă cu steagul Turciei. Și
Aici, dacă vreți, din nou toate setările, doar că mai mari. Dacă nu vreți să fie mici, aici sunt mai mari. Și cam asta este. E un sistem de infotainment scurt, adică e mai complicat tabloul de bord decât sistemul de infotainment. Aici te duci frumos, apeși pe butonul ăsta, rămâi aici și ai plecat la drum. Ajungem în spate la Ssangyong Corando, unde avem același spațiu precum la versiunea termică, ceea ce înseamnă că aici, unde este scaunul pus, eu nu ajung la pedale. Apropo, pedala de accelerație e în podea la mașina asta. Pedaliu drăguț nemțesc, așa. Și deci tu ai spațiu foarte mult, eu aproape pot să mă bag aici. Spațiul la picioare e gârlă, în condiții în care eu nu pot să ajung la pedale. Spațiul la cap e bun, avem mânere, avem centuri reglabile pe înălțime, banchetă încălzită, buzunare mari, bancheta e destul de confortabilă. Dacă vrei să stai mai pe spate, poți să stai mai pe spate. Uite ce relaxat poți să stai. Tetierele nu sunt drepte, sunt decupate pentru cap și pentru gât. Asta e foarte mișto, că poți să dormi. Ăsta e un detaliu mic, dar care contează foarte mult la drum lung. Dacă vrei să dormi în mașină, foarte mult contează chestia asta. Una bucată cotieră, două suporturi de pahare, banchetă rabatabilă 40-60, nu avem ski hatch și o priză de 12V. Din nou nu avem aici USB, nu avem nici guri de ventilație, dar avem, ia uite ce plase aici, nici Lufthansa nu are așa ceva. Uite și tu ce strong sunt și sunt acoperite cu piele din asta falsă. Deci cam așa este la interiorul lui Ssangyong Corando, chiar și în versiune Emotion. Mașina este foarte spațioasă. Like, share, subscribe. Și acum hai să o conducem. Mergem la proba de condus, dar înainte să arătăm camerele. Și trebuie să spun că asta e o cameră foarte bună. Nu că par avea indicații dinamice, nu că par avea cea mai bună rezoluție din lume, că nu are, dar pentru low budget rezoluția e foarte bună. Și uitați-vă la chestia asta. Uitați-vă la chestia asta. Eu n-am mai întâlnit o cameră. Trebuie să mă duc foarte aproape de... să-mi spună efectiv la milimetru. Eu știu exact unde sunt. La alte camere, nu că bipă e ea, dar văd eu. Hai că mai încercăm o dată. Efectiv, văd eu cât de aproape sunt de obiectul din spate pe care urmează să îl lovesc. Da? Ia fiți atent aici. Și pot să parchez mașina efectiv la milimetru, că aici se termină mașina. La altele, camera e pusă un pic prea jos și nu vezi ce lovești, unde lovești, pe când aici poți să parchezi efectiv milimetric. Asta înseamnă o cameră bună. Acum hai să mergem la proba de condus, că mi-am pus și GoPro pe cap. Apropo, alt detaliu mișto. Ia uitați-vă aici. Trec în marș arier și am camera fix aici, în bord. Da? Și am două camere. Bine, am o cameră, dar un singur. Dar două ecrane. Și așa când pleci de pe loc, mașina nu se simte diferită cu mult față de un Corando normal, doar că e electric. În general, aceeași poziție la volan, aceleași oglinzi destul de drăguțe și corect dimensionate, peste totul în lunetă, vezi și în spate, în al treilea geam acolo, și același sunet foarte tare, ca și volum, de semnalizare. Deci te obișnuiești. Scaunele am zis că sunt similare, volanul e același, padelele le folosești pentru altceva, de data asta le folosești pentru regenerare, dar vă arăt imediat. Și suspensia este, cred că, singura diferență între cele două, bine, pe lângă diferența de masă, de greutate. Dar suspensia, ca să compenseze cele 300 și ceva de kilograme ale bateriilor, sunt ceva mai tari amortizoarele, e ceva mai rigidă mașina. Acum, asta nu te deranjează pe drumurile astea cu denivelări lungi, cu toate că citești drumul și ai și un pic de feedback în direcție, nu mult, dar ai un pic de force feedback acolo, cum s-ar spune. Nu, te deranjează acolo când ai în drum spart pentru canalizare, știți, dungile alea transversale care traversează drumurile, acolo te deranjează. Atunci când ai în denivelări din astea, ca la 90 de grade, în care dai tare și atunci le simți, știi? Nu e vorba că trec ele prin mașină, vibrațiile prin mașină, e pur și simplu vorba că șocul se resimte destul de rigid. În rest,
poți să mergi cu ea prin București, de exemplu peste speed bumper, la denivelări rotunde, deci nu la 90 de grade, atunci mașina se comportă mai mult decât decent. Deci nu ai probleme cu el. Evident, ai ruliu mai mult decât la un Corando, că e electric, dar direcția pare la fel de rapidă, la fel de agilă, poate chiar un pic prea rapidă pentru cum e mașina asta. Adică dacă ați mai văzut voi mașini electrice sportive, și aici nu mă refer la Taycan sau la Audi e-tron și așa mai departe, dar asta se bate la direcție cu niște mașini care au pretenții mult mai sportive. Chiar se bate. Pentru că direcția e mega rapidă. Uite, bam, un pic am dat, bam, un pic am dat și mașina deja s-a înclinat. Ia să vedem. Speed bumper. Bam, bam, vedeți? Doar atunci când este vorba de denivelări din acelea cu unghi de 90 de grade, care te tung, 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 știi? Nu așa. Nu rotunde, nu sferice, nu cilindrice, nu și așa mai departe. Deci, cam așa este cu Corando ca și dinamică. Pedala de frână cu regenerare 0 mi se pare responsivă, mi se pare că trecerea de la regenerare la frâna fizică, dacă de adevăr se folosește, ia să vedem, dacă se folosește și regenerarea atunci când ea este dezactivată, trebuie să se folosească, pentru că altfel e păcat. Ia. Da, se folosește regenerarea, dar mi se pare că trecerea de la frâna cu regenerare la frâna fizică este aproape insesizabilă, e ca o mașină normală. Asta cu regenerare 0. În ceea ce privește regenerarea, avem, hai să vedem, să le numărăm, că sunt 3 sau 4. Deci 0, în care mașina face coasting și tu te duci exact adică. Apoi, apoi padela 1, un pic de regenerare, dar este aproape imperceptibilă față de coasting. Simți cum mașina încearcă să decelereze, dar nu decelerează deloc violent. Apoi, treci pe 2. Ia să vedem. Treci pe 2 și mașina deja începe să regenereze mai tare. Cam cum te-ai aștepta să fie o regenerare medie spre puternică la o mașină electrică. Însă, cireașa de pe tort, vârful din grămadă, piesa de rezistență, 3-ul, care fiți atenți aici. Uitați-vă cum. Deci e atât de puternică încât eu mă duc în față, ca și când ar frâna. Așa că se vede. Până pe la vreo 10 km pe oră. Și chiar mai mult, până la 3 km pe oră. Nu ai one pedal driving, nu ai regenerare adaptivă, automată, cum vrei. Doar totul din padele, cum o setezi tu. Dar, ia fiți atenți aici. Iei piciorul din gaz. Și uite. Ce regenerare puternică. Foarte mișto. Asta e bună în oraș, mai ales dacă te grăbești. Și mai e o chestie. Când pleci din regenerare să accelerezi iar, mașina este în regenerare și în timp ce este în regenerare, când pun piciorul pe accelerație, nu se întâmplă nimic. Acesta este un sistem de siguranță menit să împiedice apăsarea accelerației din greșeală. Și am mai văzut-o la câteva mașini, dar la Corando senzația e cea mai puternică. Dacă eram astăzi în trafic și acceleram, luam piciorul din gaz, eram la un semafor pe la Piața Presei și mașina din față mi-a frânat brusc și ea era deja în regenerare, deja frâna. Și eu am vrut să plec și n-am observat că mașina din față mi-a frânat și am apăsat pe accelerație și nu s-a întâmplat nimic și uite așa, nu am dat eu un Loganul din față. Nu l-am lovit. Acum, dacă schimbăm macazul și o trecem pe regenerare 0, luăm piciorul din gaz, punem iar și mașina răspunde. Evident, acum suntem pe modul Eco Plus, dar nu răspunde atât de violent, dar putem oricând să schimbăm modul. Ia să vedem. Și apropo, fiecare mod de rulare are propria sa regenerare prestabilită. Spre exemplu, asta o las în 3, da? Merg cu 3, merg pe confort și dacă o trec chiar în Eco, atunci regenerarea prestabilită este 2, la confort este 1 și la sport tot 1 și la Eco Plus, ia să vedem, la Eco Plus tot 2.
Deci automat fiecare model are propria sa treaptă de regenerare prestabilită și după aia o schimbi tu din padele. Acum, hai să vedem. Pe confort, care e modul în care mașina pornește, ia. Trage binișor, merge. Mașina nu e lentă deloc. Dacă o trecem pe sport, atunci devine și mai rapidă. Ce am observat eu la mașina asta în prima zi în care am mers cu ea și nu am testat consumul și am vrut doar să văd așa cum merge, este că destul de silențioasă și îți vine să mergi cu 20-30 peste limita legală tocmai pentru că este atât de silențioasă. Zgomotele în sine, da, sau nivelul zgomotului, nivelul volumului, cum vreți să spuneți, e 62,3 decibel, ca o mașină din clasa asta, doar că termică. Însă, ceva, chiar și pe modul eco, mă face să conduc mașina asta destul de sportiv. Altă chestie pe care o să o vedeți acum, da? Atunci când ai o mașină coreeană, electrică, nu contează care e aia, cu tracțiune față, în momentul în care pleci de pe loc tare, se întâmplă următorul lucru. Mașina, uite, vezi? V-am spus cum am semnalizat, cum a scârțit. Deci, efectiv, mașina dă să piardă aderența pentru că are prea mult cuplu instant pe puntea față, 360 Nm. La o mașină termică, efectiv, ai nevoie să crești un pic turația, să-i dai tare ca să ai efectul ăsta de scârțială. Pe când la asta e aia. Bine, la 80 era culmea să se întâmple. Și da, indiferent de mod, pe kickdown pe asta, ai o treime de secundă lag, adică nu e Tesla style, să te duci, știi? E un pic de lag acolo. Dar mă gândesc că e făcut totuși pentru siguranță. Așa mă gândesc eu. Hai să o trecem pe Eco Plus. Sau pe Eco, nu contează. Mai am un detaliu interesant. La multe modele electrice, în momentul în care tu ai piciorul pe frână, tu nu poți să schimbi treapta de regenerare. La asta poți. Deci nu sunt multe mașini electrice la care poți să faci chestia asta. Și mie îmi convine pentru că eu, de exemplu, sunt pe coasting, încep frânarea și automat, din reflex, dau padelă stânga ca să am mai multă regenerare. Asta în condițiile în care n-am piciorul pe frână. Că mă folosesc foarte mult de partea asta de regenerare atunci când decelerez, ca să fiu cât mai eficient. Ei bine, în momentul mi s-a întâmplat de multe ori să am nevoie de o frânare, să fiu un coasting, să pun piciorul pe frână ca acum, da? Să dau padelă cu piciorul pe frână și să nu se întâmple nimic. Da? Pentru că nu poți să schimbi modul de regenerare în timp ce frânezi. Uite că la asta poți. Da. Lane assist-ul merge bine, tempomatul adaptiv merge ok, volanul încălzit se încălzește, dar e prea cald acum. Asta e Corando, e o mașină interesantă electrică în banii ăștia. Adică se duce acolo sub Model 3 și vine și dotat sub Model 3. Și oricum Model 3 e clasă medie, ăsta e clasă compactă. Sunt clase destul de diferite. Dar dacă mergi suficient de economic cu mașina cum am mers eu, poți să faci din Corando Emotion asta o mașină suficient de eficientă. Și acum știu că o să vină mulți și o să spună: dar eu cu Passatul meu fac 1500 de km cu un plin de diesel și nu mai stau la încărcat și nu știu ce. Și că așa, după un timp așa încep să se audă, știi? Că e aceeași poveste. Dar mai sunt oameni care au ultimul Passat, au ultimul X5, au un Corando, au un un Rexton, cum e Liviu Vârciu, și vor ceva de oraș, a doua mașină pentru nevastă, de dus copiii la școală. Probabil stau la Corbeanca și trebuie să-și ducă copiii la școală în București. Da, nevastă, copil, muncă, chestii, mașină, a doua mașină. Că sunt, și acum am fi ipocrit să nu spunem asta, noi românii le avem cu mașinile. Bărbatul un copil, nevasta un copil, bărbatul o mașină, nevasta o mașină, copilul o mașină, purcelul o mașină, aia o mașină, aia o mașină de vacanță. Adică suntem ipocriți să considerăm că avem nevoie doar de o singură mașină. Noi care avem mașini, intri în București și vă jur, în orice clădire ai intra e câte o mașină. Sau de oriunde te-ai uita,
vezi câte o mașină și prin herăstrău și prin parcuri vezi mașini. E plin, da? Asta e fudulia noastră. Și dacă asta e fudulia noastră, atunci nu putem critica lumea care își ia o electrică din asta ca a doua mașină. Dacă stau la casă și au panouri fotovoltaice și așa mai departe. Da? Bă, eu cu pașatul meu fac 1000. Da, ok. Fă 1000 de kilometri jumate. Și mie îmi plac mașinile, da, care au rezervorul mare și consum mic la drum lung. Îmi plac. 318D-ul meu țiplă. Avensiul meu diesel țiplă. 1000 și ceva de kilometri. Da, mi-au plăcut la nebunie. Dar nu toată lumea are aceeași nevoie. Și cu asta încheiem 2 giveaway-uri. Abonați-vă pentru mai multe clipuri. Nu uitați de grupul de Telegram cu abonații în descriere. Eu am fost Luci, Harry Potter la cameră, Bogdan la editare, Sanghion Corando Emotion, aștept părerea în comentarii. Mai este Corando o mașină bună în 2024? Da, este. Hai, v-am pupat!